umbre legănate, lebezile în puf de undă, cuiburi albe, perini albe printre stele furnicar, câte o stea însingurată cată în aripi să se ascundă, cât o lebădă și îndreaptă capul ca un nenufar. De pe pod la miezul nopții le aruncă mâna bună pâinea, ce nutrește truda și trudește visătorii. Mâini, lăsați-le flămânde să se acopere cu lună. Lebezi, așteptați ca pâinea să vă dea semănătorii. Stea cu stea pe întinsul undei liniștite pun cleștar și prin trânsul zugrăvite lebezile par și luna. Plângeri de viori și fluier cad în lac mărgăritar și se aud din depărtare lovind unda câte una. În palatele aprinse, cu balcoane și unghiere, liturghia bogăției are și astă seară loc. Cine a scris? În ce odaie fără pat și fără foc, imnul ăsta de izbândă, de iubire și durere? Folosiți-vă de cântec, de lumină și de taină, cupe omenești de goluri, pline în viață câte o clipă, și cenușa prin văpaie se înveșmântă cu o haină, ci găsește ca să cadă înapoi un fulg de aripă. Cântecul, lumina, taina, unda, întinsurile albastre, noi le ținem, noi le strângem, cei căsniți, urâți și goi. Temeliile vecii, orice ați face sale noastre, voi întoarceți-vă veseli și slăviți într-un noroi.